Salut și bine ați venit pe noul meu canal de YouTube. În cazul în care nu v-ați prins încă, aici o să fie vorba despre muzică, așa că să începem cu începutul. În această carantină mi-am cumpărat ceva ce nu mi-am mai cumpărat de ani de zile. Am intrat frumos pe site, am pus comanda, ieri mi-a și ajuns, astăzi facem un unpacking. Cu siguranță v-ați dat deja seama despre ce e vorba, pentru că scrie jos în titlu. O chitară nouă acustică, electroacustică. Fender. Hai să vedem cum e această chitară. De unde se desface. Chitara este un CD140 electroacustic cu case inclus în pachet. Case-ul pare mișto la prima vedere. Pare să fie calitate bună. Am citit niște review-uri și se plângea lumea de calitatea lui, dar nu mi se pare de calitate slabă, cel puțin nu la prima vedere. Hai să vedem, să deschidem. Aceasta este chitara. Niuai, ce frumoasă e. Am decis să-mi comand o chitară acustică pentru că nu aveam una cu corp mare. O am pe asta, un Stratocaster Deluxe de mulți ani, nu mai știu din ce an, dar nu are volumul pe care îl are o chitară acustică cu corp mare și am pus comanda. După cum se poate auzi, este extrem de bine acordată. Hai să-i dăm. Are un tuner inclus în preamp, așa că hai să o și acordăm. Ceva nu sună bine. Oare de ce? Ok. Bun, am acordat-o cât de cât, o să se mai dezacordeze pentru că au fost corzile. Adică nu a fost acordată și corzile au fost foarte moi. Sună foarte bine așa la prima atingere și se simte mișto în mână, e comodă. Îmi place foarte mult finish-ul, e lucios, e un finish lucios. Am vrut să iau inițial din mahon, dar nu am găsit. Deci cu topul din mahon solid nu am găsit. De ce nu am luat CD60? Nu am luat CD60 pentru că era numai cu puțin mai ieftin și în prețul ăsta intra și un case. CD140 față de CD60 are topul solid, nu e laminat, are doar marginile și spatele laminate, din mahon laminat dacă nu greșesc. Și preampul e mai bun pe CD140 decât pe CD60, așa că am decis să iau chitara asta. Era doar cu vreo 300 de lei în plus, mi s-a părut că merită să dau atâta. A costat undeva la 1417 lei cu reducere. Mi se pare un deal destul de bun. Cum am zis, nu aveam o chitară acustică, o aveam doar pe acea, care nu e chiar acustică, e un fel de combinație. Mă tare bucur de această chitară. Case-ul e foarte mișto, nu știu. Citisem review-uri și zicea lumea că nu e atât de fan case-ul, că e de calitate slabă, dar nu mi se pare de o calitate mai slabă decât, nu știu, case-ul de la Gibson sau ce mai am pe aici. Și cred că cam atâta despre acest Fender. Încă nu știu dacă să o recomand sau nu. Mie, la prima vedere, îmi place foarte mult, dar trebuie să o cânt ca să pot să-mi fac o părere. Trebuie să cânt câteva zile.
Deci aparent norocul nu ține foarte mult cu mine. Imediat după ce am închis camera am încercat să cânt la freturile superioare și a început fretbuzz-ul și un fretbuzz foarte enervant. La 14 aici, nu știu cât se vede, tasta aia e intrată înăuntru cu totul și aici tasta 15 e ridicată, e efectiv stă în aer acolo. Asta am citit pe net, e un hit and miss. Cum îți e norocul? Poți să prinzi o chitară extrem de bună sau una greșită. În afară de astea două freturi, eu am inspectat-o și mi se pare că e foarte ok, dar e suficient să aibă două freturi stricate și să fie o chitară nașpa, pentru că nu mai ai cum să cânți la ea. Și ca să vă demonstrez, uite cum sună. Și schimbăm acum nota. Și sună la fel, da? Cât despre coarda subțire, aici e problema, la fretul ăla. Uite, e în aer. Pe partea cealaltă, aici este problema. Fretul ăla e băgat în interior. Am vorbit deja cu magazinul de unde am comandat. Astăzi e vineri și e deja 5:30, așa că nu prea au ce să-mi facă. În schimb, o să fiu contactat luni să vedem cum putem rezolva problema. Sper să mi-o schimbe și să primesc una mai bună data viitoare. Salut din nou! Suntem la fix o săptămână după unboxing-ul primei chitare. Cum am zis, am trimis-o luni înapoi. Astăzi este vineri și am primit noua chitară. E același model, dar din păcate nu mai era pe Natural, așa că a trebuit să mă mulțumesc cu un Sunburst. Nu e nicio problemă, până la urmă e doar culoarea. Dacă chitara e în stare bună, nu are nicio problemă și sună bine, atunci e ok. Hai să o desfacem și pe asta, să sperăm că avem un pic mai mult noroc decât data trecută. Am luat cuțitul. Iată chitara nouă. Același case, aceeași chitară, altă culoare. Bineînțeles, nici asta nu e acordată, așa că hai să dăm o acordare rapidă. Bun, e cât de cât acordată, hai să o vedem, să-i dăm o tură, să vedem că nu are nimic defect, că nu are niciun fret stricat. Și foarte frumoasă. E frumoasă și pe Sunburst, așa, uite. Foarte mișto culoarea. După cum am zis și acum o săptămână, am vrut să o iau pe cea din mahogany cu topul din mahon. Nu era pe stoc. Am ales-o pe cea natural. Pentru că eu mai am vreo 3 chitare care au topul ăsta, uite. Și Strat-Acoustic-ul e tot cu Sunburst și mai am un Fender care e tot un fel de Sunburst. Așa că am vrut să fie de altă culoare, nu e nicio problemă, e doar o culoare, nu o să schimbe nimic cât timp ea funcționează cum trebuie, sună cum trebuie și se simte cum trebuie. La prima vedere îmi place foarte mult, pare să fie o chitară foarte mișto, o să încerc să fac câteva clipuri cu ea, pe viitor câteva melodii, să înregistrăm, să vedem ce știe să facă. Încă o dată bun venit pe noul meu canal, aici o să discutăm despre muzică, o să urmeze niște clipuri cu cover-uri proprii, o să văd de ce am chef să înregistrez și cum am chef să înregistrez, dacă o să fie varianta studio sau pur și simplu o să pun această cameră cu microfonul și o să fie un live, ca un fel de live. Dacă ești curios de ce pregătesc și la ce mai lucrez acum,
dă-mi un subscribe, ne vedem în următorul video. Pa, pa!